Angajații primăriilor trebuie să facă și muncă de detectivi. Noile norme de vânzare a terenurilor din extravilanul localităților îi fac pe angajații primăriilor detectivi, pentru că aceștia vor trebui să identifice pe proprietarii terenurilor învecinate proprietății care este de vânzare. Legea s-a schimbat, iar acum un proprietar nu mai poate vinde terenul fără a notifica și administrația locală. Anul acesta a apărut legea 17 pe 2014, prin care s-a reglementat, se reglementează vânzarea terenurilor situate în extravilanul localităților, deci obiectul legii îl constituie exclusiv în modalitatea de înstrăinare a terenului din extravilan, nu din intravilanul localităților. Ca noutăți, ce să spun, ca orice act normativ, o mulțime de sarcini date gratuit în sarcina noastră a primăriilor, în sensul că cei care doresc să vândă un teren, proprietarii care au un teren în extravilan și doresc să-l vândă, trebuie să depună o cerere la noi, la primărie, însoțită de o ofertă de vânzare și de acte care dovedesc dreptul de proprietate. Noi, primăria, suntem obligați 30 de zile să afișăm această ofertă și mai mult de atât, în 3 zile trebuie să transmitem toate actele către Direcția Agricolă Județeană, care la rândul ei are niște obligații de îndeplinit privind publicitatea ofertei, dar ce este mai greu pentru noi este că trebuie noi să căutăm cine sunt proprietarii mărginași terenului care se dorește a fi vândut și să le transmitem și acestora această ofertă de vânzare. Așteptăm normele metodologice care trebuiau deja să apară, dar cum se întâmplă în țara noastră nu au apărut încă și va trebui să punem în aplicare această prevedere care ne hamă la o treabă destul de serioasă, mai ales mă gândesc la în această chestiune, în problema de a identifica noi care sunt proprietarii limitrofi acestor terenuri și aceștia fiind și cei care au un drept de preemțiune la cumpărarea terenului, care trebuie primii să fie consultați și întrebați dacă doresc să cumpere terenul sau nu. Este o treabă care ni se dă gratuit, așa cum în ultimii ani s-a întâmplat să primăria să fie încărcată cu niște atribuțiuni care nu o prea privesc, ca să spun așa. Deocamdată, la Petroșani nu a existat astfel de solicitări. Majoritatea terenurilor din extravilanul localității sunt în zona de munte. Cu siguranță notarii cunosc faptul că nu au apărut normele metodologice și nu am primit astfel de solicitări. În ultima vreme piața imobiliară este în scădere și presupun că și din cauza aceasta încă nu sunt așa multe terenuri scoase la vânzare, iar în extravilan la noi, except în zona de munte, nu prea este teren valoros. În legea care a fost publicată în 12 martie, în Monitorul Oficial, se descriu regulile de achiziționare a terenului agricol extravilan. Dacă preemptorii nu vor dori să cumpere terenurile, vânzarea la liber se va putea face doar dacă prețurile vor fi mai mari decât cele solicitate preemptorilor, conform noului act normativ.